Nu mă simt trădător, cred că sunt și de o parte și de alta diverse aprecieri. Vreau să le mulțumesc pe această cale tuturor colegilor care m-au sunat, mi-au trimis mesaje și au încredere în mine. De altfel, sunt foarte mulți colegi care mi-au transmis mesaje în cursul zilei de astăzi și cu siguranță îmi vor asigura sprijinul în perioada următoare. Eu cred că este un act de responsabilitate, fiindcă ceea ce voi face și încă din momentul în care am avut discuții cu președintele României, am avut ca și opțiunea de a păstra în continuare același program de guvernare, program asumat de către Ilie Bolojan, de către Partidul Național Liberal și de către celelalte partide din coaliție. Nu voi schimba nicio virgulă, îmi doresc să rămână același program de guvernare, iar țintele să rămână aceleași. Din ceea ce înțeleg, numărul de parlamentari asigură astăzi posibilitatea de a trece acest guvern. Ați făcut deja calculul? Sunt calcule făcute și am asigurări că vom avea peste... 230 și? Vom avea peste 233, peste 240 de voturi.